hai noroc la toți băieții și la toate fetele. A venit sezonul. După cum vedeți, am aici de prezentat o colecție de petarde și artificii pe anul 2024-2025. Bă, anul ăsta chiar că mi-am luat câteva. Pot să spun cam tot ce îi aici am dat în jur de 4.000 de lei, pe cel puțin. Dar am avut mult mai multe, dar am testat, am făcut fel și fel de teste pe live-uri, pe TikTok, alea. Și da, ăsta este contul meu de YouTube, Pirotehnice din România. Știu că există persoana aia, Pirotehnice România, care rămâne regele orice ar fi. Pirotehnice România e Pirotehnice România, despre ce vorbim. Dar eu mi-am pus numele ăsta, ca să nu fie nicio problemă, sper să nu fie nicio problemă cu numele acesta, dar am văzut că majoritatea persoanelor au numele Pirotehnie, nu știu cum, alea, și am zis că vreau să schimb și eu cumva, să văd dacă reușesc și mi-am pus o idee, ca și cum, să văd dacă o să fie ceva de numele ăsta. Să aibă ca și cum o înaintare mai în față, înțelegeți voi? Nu vreau să aud vorbe că, bă, i-am furat numele, că nu știu ce am făcut, că alea. Înțelegeți? Nu, fraților. El cu treaba lui, eu cu treaba mea. Bine, până când să ajung ca el, mai am oricum, mai am mult, mai am destul de mult. Așa că o să pun pauză și revenim. O să încep cu prima, care e petarde vărsate, artificii, puii mei. Bine, nu stau așa cu editurile pe videoclipul ăsta. Am dat așa repede să pot să încep. Hai! Bun, deci după cum am spus, am revenit la petardele și artificiile astea vărsate, nu știu cum să le zic. Dar hai că încep așa pe rând. Cam ce am. Nu prea știu eu așa cu vocabularul să vorbesc, cum să vorbesc. Asta e pentru prima oară când fac un video, dar în fine, avem artificii de brad. Să vedem mai departe. Avem Fireball. Stau repede să le prezint, pentru că n-are rost să stau, înțelegeți? Avem aici vulcani din ăștia laser. Am o rachetă. Rocket, nu? Sau Crazy Bombs, da. Crazy Bombs. Ce mai am? Mai am Vampire. Am un set aici de FS3. Primele 10 au 1,5 și astea alte de pe partea asta altă cred că 1,8. Mamă, mă cam bălbâi, dar asta este. Am o cutie de corsar cu 3 focuri de la Fire Show. Am un Super Alibaba, un set. Mă bălbâie, da, asta e, n-am ce să fac. Am un set de FS5. Sunt 4 bucăți într-un set. Nu știu cât are gramajul. Da, 2 grame pe bucată. Am aici o jumătate de... nu știu cum li se zic la bombele astea. Dom bom, da. Deci doar atâta? Cam da. Și am 2 bucăți de Bloomfire. Am aici un pachet început. Mai am 2 bucăți. Buzz Bombs. Ce mai am? Mai am 4 bucăți dintr-un set de Fire Show. Mai am aici Troll, care sunt băgate într-un set de Show 120. Mai am ceva Wolf 2. Cum am spus, multe petarde vărsate. Ce mai am? Tot încă un laser de ăsta. Un Magic Wipe. Bine, nu sunt, în caz că spune lumea că sunt minor, nu sunt minor, am vârsta de peste 18 ani, dar vocea o am cam subțire. Știu că am voce de 12 ani, dar nu contează. Să continuăm. Avem o banană albastră. Avem încă un set de, stați puțin, un set de FS3, da? An de fabricație 2024, deci sunt cele noi, da. 36 de grame pe tot pachetul, 1,8 grame pe bucată. Hai că vin bine. Adică am înțeles,
se aud pe an ce trece tot mai slab. Avem un C4 Explosion, 2 bucăți rămase. Avem din nou încă o banană. Avem aici o brichetă de aprindere. Stați puțin să, nu știu cum să arăt, să se vadă mai clar. Da, o baghetă de aprindere. Aprindere, puii mei. Avem mini fontaine. Avem un tot, da, de la mini fontaine. Deci astea vin aici. Am înțeles. Încă o banană. Așa. Deci avem două. Și ce mai avem? Deci 2 banane avem acolo. Un set de circobliți de astea roșii. Sunt 6 bucăți într-un pachet. Avem 3 circoblițe. Astea sunt parcă puțin mai bune, mai calitative față de celelalte. Și stați puțin. Avem aici 3 scrimuri din astea mici. Așa, să le vedeți. Am aici o bucată, 2 și 3 bucăți de Big Bang 5G. Am, nu știu, una din asta, o tâmpenie din asta, morișcă de sol de asta, cum se zice. În fine, și avem una din asta mai de rezistență, nu știu dacă o să meargă, de 0, ba nu, 50 de grame are, pardon, m-am încurcat băieți. Milch Anton Legend, este o bombă, se ține destul de bine, este o bombă cică destul de bună, acum nu știu, o să vedem la test, la compilație, o să fac de revelion de ce se poate. Bun, o să pun pe pauză să desfac celelalte cutii. Bun, avem o cutie aici mai mare. Haideți, am tot la fel, bombe, artificii. Deci am de prezentat, o să vă arăt pe rând. Am aici o fumigenă albastră, și că destul de bună. Da, am o candelă din asta mică, candelă romană, 20 de focuri. O să vă arăt cam și din alea. Da, am aici scrimurile, astea un set, bine, nu un set întreg, da, am începute de pe Artificii Shop. Așa. Avem aici din nou artificii de brad. Stați puțin. Așa. Avem Star Wars. Nu știu câte 4 bucăți. Sunt din aia vulcani mai mici. Îmi plac foarte mult vulcanii. Avem din nou laser. Avem aici Alibaba cele noi, 40 de bucăți. Așa, deci arată cam la fel, nu e nicio diferență. În continuare avem un set de corsar, o cutie de corsar cu un foc tare. Așa, avem din nou un set de C4 Explosion. Un set de Buzz Bombs, încă un set, am luat 2 seturi ca să fie treabă. Sunt mult mai calitative față de celelalte noi, zic eu. Asta e de începută, cum vine. 3 bucăți într-un pachet. Avem un set de mini banane Thunder, exact, ca să vă arăt cum vine pe cutie. Sau mai bine nu desfac, că nu mai vreau să le am vărsat, înțelegeți voi. Da, deci Doom Boom Thunder vin, cam așa au numele. 6 bucăți într-un set. Nu știu, probabil se aude că respir mai ciudat, dar na. Avem un set de Vulcan Fiji, 4 bucăți într-un pachet. Ca să fac cumva, ca să le arăt mai detaliat, mai așa. Dar nu înțeleg care e faza cu 40 de... Gen, la distanța aia trebuie să stai. Mamă, pentru așa ceva. În fine, haideți. Avem 10 bucăți de Big Bang 5G
și 2 bucăți de Titan 5. Deci, nu știu cum să vă arăt, ca să le vedeți mai bine. De fapt le știți, nu mai are rost. Îmi pierd timpul, probabil. Vă pierdeți timpul, de fapt, voi. Avem, din nou, Dragon Eye, 4 bucăți. Hai de capul meu, multe. Avem un set de Wolf 2. 2 grame pe pachet vine. Așa. Avem aici un set de FS3, cele vechi și cele noi. 1,8 sau 1,5 grame pe bucată. Cam așa. Stați puțin să-mi fac o întindere. Să-mi fac o întindere din asta mai... Că nu prea am unde să le pun. Avem încă un set de Dum Bum. Încă un set de FS3. Încă un set de Pyro King 2G. Și aici scrie Wolf 2. În fine. Acum, fix acum am văzut. Pentru prima oară nu mi-am dat seama ce prost am fost, în fine. Încă un set de Wolf 2, Pyro King 2, cum vreți voi să-i ziceți, nu contează. Avem aici încă un laser. Doamne, multe. Încă una, 2, 3 cutii. Să nu uitați, fraților, să vă abonați, să dați like, să fie acolo bombă. Încă avem aici un set de 20 de bucăți, avem aici de fapt. 20 de bucăți diferite, dog și show 120. Ia uitați bucățile alea din setul celălalt albastru. Le-am pus eu ca să nu mai fie împrăștiate, înțelegeți voi ce zic? Deci ambele tipuri au 0,50 grame. Bun. Avem Star Wars, din nou încă un set. Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci cam atâta, da? 6 pachete din astea de Vampire. 2,5 grame pe bucată. Super mișto, recomand. Chiar îmi plac foarte mult. Așa. Mamă. Ce e pe aici, frate? Bun. Avem Mini Fontaine. Încă un set. Nu știu. Așa. Avem Blownfire, cum vreți voi să spuneți. Așa. Avem din nou 1, 2, 3, 4, 5. Deci 5 bucăți de circoblițe. Din nou. Hai că avem 1, 2. Deci 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mamă, 12, 13, 14, 15. Nu știu dacă l-am numărat bine. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 22, 23, 24 avem. Deci, până acum vărsate, deci astea sunt vărsate, avem banane de 3 efecte. Le știe toată lumea, sunt cele mai virale anul ăsta. Foarte bune, deci astea gold și cele negre și cele, nu știu, în fine, merg mult mai bine față de astea la alte albastre, zic eu. Da, deci
superbe, fraților, recomand. Și mai avem un set întreg, tot de banane cu 3 efecte. 3 efecte diferite, ca să înțelegeți, ca să înțeleagă gen toată lumea. Bun. Avem încă un set, 1, 2, 3, 4, 5 seturi de, sau mai bine spus, 5 pachete de circoblițe. Sunt cam la fel, arată la fel, deci nu e nicio problemă în treaba asta. Și încă un set de circoblițe. Deci astea. Bun, o să pun pe pauză. Nu pun pe pauză, că am mai rămas ceva. Am aici un set de Dum Bum Thunder King. Astea sunt parcă mult mai mari. Să vedem diferență, da. Sunt mult mai mari față de celelalte. Așa. Pun puțin pe pauză, revin imediat. Bun, avem aici ceva, nu știu, ceva candele romane, de astea sunt mult mai mari, fac un crackling super mișto, cam țin vreo 2 minute, din câte am văzut, nu mai țin minte exact. Deci astea țin cam 2 minute, fraților, și fac un crackling super, super mișto. Ca să le vedeți frumos. Și astea sunt cu ceva focuri mai mari. 10 focuri, sunt cam ca astea micuțe. Și candela asta de 20 de focuri. Deci, bun. Acum pun pe pauză din nou și revin cu bateriile. Bun, o să încep cu cele mai mici până la cele mai mari. Avem un set, un set, frate. O baterie Red Rebel, alții așa au zis, frate. Red Rebel, se zice, Rebel. Așa. 16 ani, vârsta minimă. Gramajul are 152 de grame. F2, categoria F2. Din păcate, ilegale pentru cei care nu au carnet. Așa, 19 focuri de la Fire Show. Stați puțin. De fapt, le iau cum vine, frate, la rând, asta e. Avem aici o baterie Gorgeous, 50 de focuri. Așa. Bun. Avem o baterie Big Bang, 16 focuri, Casospeja. Cred că așa îi se zice. Și la asta, nu știu, categoria F2, da. 112 grame. Vârsta minimă 16 ani. Așa. Ce mai avem în continuare? Avem un set, auzi, frate. Tot mă bâlbâi acum, mă încurc cu celelalte. Avem o baterie exclusiv, 25 de focuri. Aveți aici codul, în caz că vreți să căutați pe YouTube, test. Nu știu dacă găsiți, dar habar n-am. Vârsta minimă 18 ani. Deci 25 de focuri. Avem încă o baterie Gorgeous, 50 de focuri. Deci 100 de focuri în total. O să pun din nou pe pauză că trebuie să scot. Nu pot să scot cu o mână. Bun. Avem o baterie Pisces, 25 de focuri. Auzi, 25 de focuri, pardon, am citit aici 25 de focuri. 64 de focuri și 25 de milimetri de la Fire Show, superbe aceste baterii Pisces. Deci n-are rost, frate, recomand la toată lumea. Aici s-a rupt folia, dar am încercat să îl pun la loc, am lipit ceva scoci, dar nu este nicio problemă, pentru că atunci când o să dau de Revelion, evident că o să iau această folie.
Deci, baterie Pisces. Aveți aici codul pentru cei care vreți. Nu știu dacă se vede, avem, da. Gramajul avem 832 de grame, deci vă dați seama, fraților. Categoria F3, vârsta minimă 18 ani. Pentru cei care vreți, le puteți găsi. Bun, revin cu cealaltă baterie. Fraților, avem aici o baterie Titanium, pardon. Bă, frate, că n-am citit eu bine să mor eu. O baterie Titanium Gold 30 de mm, calibru 25 de lovituri, fraților, de la Fire Show, categorie legală, atenție, categorie legală, fraților, le puteți folosi. Uitați aici, puteți vedea categoria T1, da? Avem aici gramajul 495 de grame are această baterie, vârsta minimă 18 ani, deci țineți minte, categorie legală, categoria T1. Bun, o baterie superbă, abia aștept să o dau de Revelion, mă jur. Ce să zici, tati, fratele meu, deci abia aștept, mă jur. Revenim cu următoarea. Avem aici bateria Scream, 20 de lovituri, 25 de mm, de la Fire Show baterie. Aveți aici codul de la baterie pentru cei care vreți să căutați această baterie pe, nu știu, pe TikTok, pe ce vreți voi, Google, YouTube, înțelegeți voi. Baterie superbă pentru prima oară când o am. N-am avut niciodată în viața mea și nici măcar nu mi-am imaginat vreodată că o să-mi iau această baterie, mă jur. Avem aici efectele Big Silver, Willow with Waste Style, nu știu, nu cred că n-am citit bine, dar în fine, am vrut să mă prefac. Da, astea sunt efectele, pentru cei care înțelegeți, oricum eu înțeleg ce scrie, dar nu știu să traduc sau să vorbesc, înțelegeți voi? Bun, deci da, există astfel de oameni. Avem aici mai multe detalii, baterie, tubul de tragere, așa, vârsta minimă 18 ani, avem categoria F2, deci ilegală, pentru cei care n-au carnet, bineînțeles, gramajul 378 de grame. Deci, superbă această baterie, recomand. Din nou pe pauză, revin cu ultimul produs al acestei colecții. Iar aici avem bateria Taurus, 75 de focuri, da? Și 25 de milimetri. Avem aici codul GMSX75, baterie, da? De la Fire Show. O baterie foarte, foarte tare. Deci, să înceapă spectacolul, fraților, vă zic eu. Să înceapă treaba, fratele meu, că avem multe de testat, foarte, foarte, foarte multe. Nu mai zic de Revelion, nici nu mai zic, frate. Deci da, să vă arăt așa mai detaliată, pentru cei care vreți să o vedeți. O baterie superbă, frate. Bun. Deci, cam asta este colecția mea de petarde și artificii pe anul ăsta. Bă, am dat destui bani. Din păcate, am dat cu mai multe petarde acum câteva zile, foarte multe, înțelegeți voi, pe TikTok, pe alea de distracție. Da, cam asta mi-a rămas până de Crăciun și de Revelion. Eu zic că o să fie un show superb. Vă mulțumesc că v-ați uitat până aici. O să revin cu compilația de Crăciun. O să dau cu câteva, să ne mai distrăm alea. Și până atunci, Dumnezeu cu noi. Doamne ajută, vă pup. La mulți ani de pe acum. Să aveți un an nou plin de bucurii. Mamă, da, gâfâi să mor eu la cât am vorbit. Cred că am vorbit acum când n-am vorbit în 2 ani de zile. Țigările astea. În fine, revenim geană, frate. Cu multe teste, multe compilații. Hai, compilații, pardon. Hai, v-am salutat.